Ziua Culturii Naționale ne prevejuiește, iată, prima întâlnire din cadrul stagiunii culturale a Bibliotecii Radu Seti. Cu sprijinul Primăriei Onești și a Consiliului Local, mulțumim și pe această cale domnului primar Laurențiu Neghină pentru invitare. Astăzi sărbătorim această zi printr-un spectacol de muzică și poezie. Doinele, cântecele de dragoste și dore reprezentative culturii tradiționale românești, dar și minunatele versuri ale lui Mihai Eminescu, vor fi acompaniate pe alocuri de coză și țambal. Invitații noștri din această seară, actorul Radu Gabriel, Alexandra Tufan, Florina Ioane, Adelina Toma, Elena Lorena Oltean și Matei Vasilescu, îl vor omagia pe cel care a fost considerat cea mai importantă voce poetică din literatura română, Mihai Eminescu. Bună seara, bine ați venit, audiție plăcută! Mai
Mult mă întreabă și ce
Și în lume m-am depărtat. Copilăria și-a petrecut-o cu o carte și doi, trei
înfundându-se prin codri din împrejurimile ipoteștilor, înnoptând de unde putea, așa cum ne va spune mai târziu. Fiind băiet, păduri cu trăieram și mă culcam ades lângă izvor, iar brațul drept sub cap eu mi-l puneam, să aud cum apa sună încetişor. Alături, teiul vechi mi se deschide. Din el ieși o tânără crăiasă. Puteau în lacrimi ochii plini de vise, cu fruntea ei într-o maramă deasă. Și era atât de frumoasă, cum numai în vis, odată în viață, un înger blând, cu fața radioasă, venind din cer, se poate arăta. Un astfel de comportament nu prea putea să fie pe planul tatălui său, Gheorghe Ivanovici, care era un om cu principii sănătoase. Spiritele contemplative, înclinate către activitatea aparent gratuită a spiritului, nu erau pe planul tatălui său. Deci, când își bănuia copiii că ar putea cădea în această suferință a poeziei, îi cicălea până ce îi făcea să se ascundă care încotro. Având obiceiul de a recita versul, Mihail era poreclit în zefle mea poetul. Așa încât, înghimbat adesea cu aluzii răutăcioase din cauza fiii sale de visător, sfârșit prin a evita casa părintească, așezându-se pe timpul vacanței în vreo casă de țăran sau petrecându-și toată vara cu ciobanii la stână. Tatăl său înțelegea să-și pedepsească progenitura când nu învăța poeziile din cartea de școală, dar ca însăși o drasma sa să ajungă a face poezii, asta nu o înțelegea. Dintre toți frații, tovarăși de joacă nu-i putea fi cu adevărat decât Ilie, cel mai apropiat de vârstă, fratele lui, cu ochii albaștri, copil și el încă, așa cum, peste timp, Eminescu își va aduce aminte. Iată. Copiii eram noi amândoi, fratele și cu mine, din coș de nucă, car cu boi făceam și încămam la el pulpeci bătrân cu coarnă. Și el citea pe Robinson, mi-l povestea și mie. Eu ziteam turnul Vavilon din cărți de joc și mai spuneam și eu câte o prostie. Tot parcă din joacă, Mihail Ivanovici trimite peste câțiva ani primele sale versuri fondatorului revistei Familia, Iosif Vulcan. Peste puțină vreme a primit un răspuns de la acesta în care se spunea: deschidem cu bucurie coloanele revistei noastre acestui june de 16 ani, care cu primele sale încercări poetice ne-a surprins plăcut și credem că este un nou talent și poet de viitor. Ceea ce nu i-a plăcut însă lui Iosif Vulcan a fost numele tânărului, Ivanovici. Fără să mai întrebe pe autor, îi schimbă numele în Ivanescu, dând astfel, fără a-și da seama, numele celui mai mare poet român, Mihail Ivanescu. La data de 25 februarie 1866, pe când avea 16 ani, lui Mihail Ivanescu îi apare în revista Familia poezia De-aș avea și eu o floare, mândră, dulce, răpitoare, ca și florile din mai, fiice dulce al unui plai, plai răzând cu iarbă verde ce se leagănă, se pierde, unduind încetişor, șoptind șoapte de amor. De-aș avea o porumbiță, cu chip alb de copiliță, copiliță blândișoară ca o zi de primăvară. Cât îți ține zigulița, i-aș cânta doina, doinița, i-aș
aceeași cântam încetişor, șoptind șoapte de amor. Acesta a fost debutul lui Mihai Eminescu. Mulțumim! Mândra ce cântare
Nu putem face. Sau de? Nu putem face o rememorare a Luceafărului fără să cităm Luceafărul, poezia de căpătâi a lui Mihai Eminescu. Împreună cu colegii mele, o să vedem un mic dialog dintre Cătălin și Cătălina. Cătălina deja îndrăgostită de Luceafăr, de Hiberiu. Deși fizicul mă arată, nu o să joc rolul Luceafărului. O să fiu povestitorul. A fost odată ca povești. A fost ca niciodată. Din rude mari împărătești o prea frumoasă fată și era una la părinții. Și mândră toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra fabricelor bolți, ia pasul și le întreb pe lângă fereastră, unde în colț, Luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce pe mișcătoarele de rădă cu răbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâine, astfel dorința-i gata. El iar privind de săptămâni, îi cade dragă fată. Cum ia pe fată și răzima, visând alei dumple, te dorme și sufletul și inima-i se umple. În vremea asta, Cătălin, viclean copil de casă ce umple cupele cu vin meserilor la masă, un paș ce poartă pas cu pas a împărătesii rochii, băiat din flori și de pas, dar îndrăzneț cu ochii, cu obrăjiri ca doi ușori de rume, bată-i vina, se furișează pânditor privind la Cătălina. Ce frumoasă se făcu și mândră arză-o focul. He, Cătălin, acu-i acu ca să-ți încerci norocul. Și întreagă o cuprinse vin într-un îngher de treabă. Dar ce vrei, măi, Cătălin? Ia tu te zic de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna. Să râzi mai bine și să-mi dai o gură. Numai una. Dar nici măcar nu știu ce-mi ceri. Dă-mi pace, duci departe. Dacă nu știi, ți-aș arăta din vorbă un bubă, mor. Dar nu mă te bândi ci stai cu demișorul. Uite, un vânător întinde în crâng la păsărele în lațul, când ți-o întinde brațul stâng, să mă cuprins cu brațul. Așa? Și ochii tăi, nemișcători, sunt ochii mei rămâi. De te înalți de sub soi, te înalți din călcâi. Și? Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă plec, tu iarăși mă sărută. Iar ascultă pe copilaș, uimită și distrasă, și rușinos și drăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă și îi zice încet. Încă de mic te cunoșteam pe tine. Și gura limb și de nimic te-ai potrivit cu mine. Doar că un Luceafăr răsărit din liniștea uitării dă orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genelele plecă, ci le umple plânsul, când ale apei valul trec călătorind spre dânsul. El lucește cu un amor nespus durerea să ne alunge, doar că se
Tu ești copil, asta e. Hai să fugim în lume. Doar ne s-o-și trece urmele și nu ne știi de nume. Căci amândoi vom fi luminți, vom fi voioși și veseli, vei pierde dorul de părinți și visul de lucevere. Hiperion vedea de sus uimirea pe-a lor față. Abia un braț pe gât i-a pus și ea l-a prins în brață. Aplauze! Cătălin a avut succes. Asta era în poezie. În viața reală, Eminescu a fost la fel de frumos îndrăgostit de Veronica Pintre. Pe vremea aceea nu existau SMS-uri, așa că îndrăgostiții schimbau între ei scrisori în versuri. Ia să vedem. O, tu iubito, tu Dumnezeul și viața vieții mele, privește amărăciunea și spune, nu ți-e jele? Nu plânge că te dau uitării, ci nici nu plânge că te las. De un zâmbet, de o vorbă ce mă arunci de milă, să te iubesc atâta, nu e păcat, copilă? Sosit ceasul străinării și ceasul bunului rămas. Nici astăzi al tău suflet de mine nu se îndură. De ce mă înșeală ochiul cu zare, cu seninui? De ce cu ușurință atât mă chinui? Nu mai e nimic în stare să întoarcă vremile înapoi și acea iubire atât de mare ce a fost odată între noi. Totuși, un pop, de nu te astă bogăție de amor aș fi avut. Durerea asta îmi e dragă căci de la tine vine și îmi iubesc turbarea căci te iubesc pe tine. Rămâi tu, dar rămâi cu bine, rămâi cu suflet liniștit. Un dor se duce, altul vine și vei uita că te-am iubit. Decât să fiu un preot la un astfel de cult, mai bine îmi rupeam capul și aș fi pierit de mult. Asta e, s-a dus amor. Da, s-a dus amor. Un amic supus amânturora, deci cânturilor mele zic adiu, tuturor. Uitarea le închide în scrin cu mâna aici rece și nici pe buze nu mai vin și nici prin gând eu trece. Atâta murmur de izvor, atât senin de stele și un atât de trist amor ce am îngropat în ele. Era un vis, știți cum, misterios și blând, din cale afară, dar prea era de tot frumos, dar trebuie să piară. Prea mult un înger mi-ai părut și prea puțin femeie, ca fericirea ce am avut să fi putut să steie. Prea ne pierduseam, tu și eu, în alei farme, poate. Prea am uitat pe Dumnezeu, precum uitai toate. Satul Saborul a fost această ultimă poezie. Mulțumim! Toate tori.
Elena Scârție, microfonul Scârție, stativul Scârție. Asta e Bacovia, domn profesor. A, scuzați-mă, se sărbătorește mai la vară. O să ne întoarcem atunci. Eu dă-mi să ne găim și la Bacovia, minunat. Se pare o lucruri absolut extraordinare în acest frumos loc care este biblioteca din Onești. Și acum câteva stinse ecouri de peste timp, câteva... Un sfat. Urmează acela, eu am ieșit, mă grăbeam. Un sfat minune. Un sfat către tine. Da. De la Mihai Eminescu. Asta-i și bun. Tinere, Și tu. Ce plin de visuri urmărești vreo femeie, pe când luna scut de aur strălucește prin alee și pătrează umbra verde cu misterioase dungi. Nu uita că doamna are minte scurtă, haine lungi. E frumoasă, se înțelege, ca copii are haz și că râde face încă și clopițe în obraz. Și clopițe face în unghiul ucigașii sale guri și la degetele mâini și la orice închieturi. Ar voina lui brațe să o țină în veci de veci, dezghețând cu sărutarea raza ochilor ei reci. Dacă vorba e plăcută și tăcerea încă-i place, vorba zice, fugi încolo, râsul zice, vino încoace. Ce iluzii! Nu înțelegi tu din a ei căutătură, că de prindere grimoasă este zâmbetul pe gură. Că întreaga-i frumusețe e în lume de prisos și că sufletul ți-l pierde fără de niciun folos. Tu cu inima și mintea poate ești un paravan, după care ea ascunde vreun jume curtezan care intră ca actor cu păstorul măruțel, lăsând vol de milodenii și de vorbe după el. Te înveți cu feria unui mântru vis de vară care în tine se petrece. Dar ea întreabă până oară și o să spuie de pamplice, de volane și de mode. Pe când inima ta cântă în ritmul sfânt al unei ode. Așadar, când plin de visuri urmărești vreo femeie, pe când luna scut de aur strălucește prin alee și pătrează umbra verde cu misterioase dungi, nu uita că doamna are minte scurtă, haine lungi. Luna prinde de pus.
ci așa ca într-un mic epilog, un ecou peste timp al câtorva gânduri ale Luceafărului poeziei românești. N-aflai loc unde capul în lume să-mi-l pun, căci n-am avut tăria de-a fi nici rău, nici bun. Căci n-am iubit nimica cu patimă și jind, un creier plin de visuri și o inimă de rând. De mult al lumii vorbe eu nu le mai ascult. Nimic e pentru mine, ce pentru lume-i mult. Nu întreb de ce în lume nu ne-ai dat de soarte, noroc fără durere, viață fără moarte. Eu nu cer norocul, dar cer să mă învăț ca viața în preț să aibă și moartea să aibă preț. De vorbiți, mă fac în aud, nu zic ba și nu vă laud. Dânsuiți precum vă vine, nici vă șuier, nici vă aplaud. Dar nimeni nu mă face să mă iau după lui flaut. E menirea, adevărul numai în inimă să-mi caut. Iar în lumea asta mare, noi, copii ai lumii mici, suntem pe pământul nostru mușunoaie de furnici, microscopice popoare, regi, oșteni și învățați, ne succedem generații și ne credem minunați. Toți vor încerca să arate că n-ai fost vreun lucru mare, că ai fost om cum sunt și dânsii, măgulit de fiecare că n-ai fost mai mult ca dânsul. Dar afară de acestea, vor căta vieții tale să-i găsească pe temul de răutăți și mici scandale. Asta toate te apropie de dânsii, nu lumina ce în lume e răsară, ci păcatele și vina, oboseala, slăbiciunea, toate relele ce sunt într-un mod fatal legate de o mână de pământ. Toate micile mizerii unui suflet chinuit mult mai mult îl vor atrage decât tot ce ai gândit. Toți acei ce nască lume vor ceva, mă lase în pace. Eu nu voi nimic, nimica decât pace, pace, pace. Mă, băi, bădiță de aibă.
a fost aici între noi în această seară. Mulțumim, Odești!